Un impact în viața lor și chiar am văzut pe fața lor un interes, o dorință de a schimba viața și chiar lăcrimau, plângeau, trăiau momentele alea. Astea nu o să le uit niciodată. Foarte mulți tineri care erau interesați să vadă filmul, i-a stârnit o curiozitate foarte mare în rândul tinerilor, în primul rând. Și zic că atunci îmi dai voie să spun și o întrebare. Să uită către mine. Zice, da. Da. Zic că bă, omule, eu știu totul despre tine. De la A la Z, tot mi-a zis că dacă vrei răspunde la o întrebare, ești fericit? Atât l-am întrebat. În momentul când l-am întrebat, nu și-au luat ochii de mine, schimba, fața ei se schimba ca un semafor. Că era roșu, că era... Așa vedeam ca un semafor, așa se schimba. Și cura lacrimile pe el pe aici, o ieșit afară și-o plâns un hohote. 10 minute s-auzea plângând. Un creștin trebuie să fie implicat. Nu cred că trebuie să existe creștini care să nu facă nimic pentru Domnul. Prin intermediul filmului, Evanghelia a fost propovăduită. După ce s-a gătat filmul, eu adunam cablurile și aparatul ce era acolo și vine paznicul de noapte din stat de acolo și zice: domnule, o zi șeful de post să mai vii cu filmul ăsta aici, zice, că zice, încă nimeni aici nu vin să zică la oameni, că eu așa încep când încep filmul. Zic, proiecția acestui film nu se face cu scopul ca cineva să lase o religie să urmeze alta. Zic, proiecția acestui film se face cu scopul ca cine până astăzi a furat să nu mai fure. Amin. Eu zic amin, chiar dacă e tăcea, eu ziceam amin. Și ăsta, cine a mințit să nu mai mintă. Amin, amin, chiar dacă ei nu ziceam, eu ziceam amin tare. Zic, cine până astăzi n-a căutat casa lui Dumnezeu, care este Biserica Dumnezeului Celui Viu, de azi încolo să-L caute și să și moră pentru El. Amin, amin. Păi, atunci am zis așa, cine până astăzi n-a cercetat Sfânta Scriptură, de azi încolo să cerceteze, să și împlinească. Amin. Și atunci dădeam drumul iar la film. Deci asta era procedura mea. Și atunci, auzând polițistul, cum a spus, zice la paznicul, du-te zi la omul ăla să mai vie cu filmul ăsta, că încă nimeni nu o zis la oameni să nu uite să pure. Și am învățat cu el foarte multe lucruri bune și am dorit din toată inima să ajut pe alții și să descoper pe Iisus la alții și să le spun. Și acum le spun la alții despre Iisus. Tocmai asta a avut impact, alege viața atunci când am început să prezint. Nu știam exact ce vrea Dumnezeu pentru mine. Cred că unul dintre lucrurile e să evangelizez și ăsta a fost impactul ce l-a avut asupra mea. M-am dat seama de chemarea ce are Dumnezeu pentru mine. Am început cu familia mea să prezint broșura. A fost foarte emoționant și chiar a plăcut. Și scopul
acestui seminar nu e să aducem noi prin înțelepciunea noastră Evanghelia oamenilor, ci prin puterea Duhului Sfânt. Cel mai greu lucru a fost să iei inițiativa, să deschizi broșura și să prezint. Și cred că am prezentat broșura la vreo 3 persoane doar, și dintre care unul a fost un coleg de lucru care s-a sărbătorit. Soția a cunoscut-o tot prin intermediul alege viața. Să nu mai spun că în cadrul acestui context, Domnul mi-a dat și soția pe care o am. Mi-am luat multe responsabilități, pot să zic că am început să devin mai organizată și am zis, ok, uite, la lucrurile astea trebuie să lucrez. Mi-a ajutat foarte mult faptul că am avut, cum ți-am zis, materialele și încă le mai folosesc. Chiar și cred că cel mai mult a fost legat de mărturisire și de evangelizare, care a fost una dintre cele mai mari frici. Deci era întâmplător că una dintre cele mai mari frici, ca să spun de fapt cine sunt, inclusiv faptul la început, când eram creștină, inclusiv faptul să spun că sunt creștină, da? Una dintre cele mai mari frici le-am depășit și pot să zic, da, dacă mă duc și mă întâlnesc cu cineva, am libertate să zic, chiar dacă știu că persoana aia altă e cu tot în altă poziție și n-ar fi de acord cu mine. Deci asta cred că e o chestie care rămâne și e o chestie foarte, foarte puternică și din cauza asta chiar mă bucur că am fost foarte mult, mă bucur că am fost binecuvântată prin lucrarea Alege Viața și am putut să trec peste multe bariere. Împărțim pliante sau revista Fițuica, sau să abordăm studenți în cămină și am prins întâlniri de rugăciune. Am ajuns și să abordăm câteva studente, am și contactat, le-am luat numerele de telefon, am avut și de prezentat legile spirituale. Am început să-mi pun mari semne de întrebare privind credința în Dumnezeu. La nivelul grupului s-au stabilit niște prietenii, niște relații. Alege Viața a fost o perioadă frumoasă din viața mea, dar nu trebuie să rămână o perioadă, ci trebuie să fie un mod de viață. Trebuie să trăiesc spunându-le oamenilor despre viața adevărată.
Și când mă gândesc la Alege Viața, sunt din nou provocată și acum în prezent să iau atitudine și să fac ceva. În lucrarea cu studenți era o chestie tare faină faptul că țineam post o zi pe săptămână și ne rugam împreună și ne ascultam unul pe altul, pur și simplu ne încurajam unul pe altul. Și era cuiva greu, noi eram acolo să ne rugăm pentru el. În cadrul grupului mic am început să vorbesc, să am discuții, să schimb păreri și opinii și pur și simplu am început să-mi dau drumul, să înțeleg că de fapt nu sunt un neștiutor, un bâlbâit, cu toate că eram, dar deci am ieșit și din partea asta. Deci am început să-mi dau drumul să fiu sociabil. Alege Viața a fost de fapt și o familie. Îți dădea un plus de încredere și cu chestia asta am pornit în viață. Bun, și să spun altora despre Dumnezeu și la rândul lor să încurajez să simt același lucru din partea mea, că sunt acceptați așa cum sunt și nu trebuie să se schimbe, să fie perfect pentru a corespunde standardelor, dar și în relațiile interumane, de atunci până acum și în continuare sper să fie la fel. A fost o chestie pe care am simțit-o și vreau să o transmit mai departe. Probabil că ăsta e domeniul în care a lucrat Dumnezeu în viața mea. M-a învățat că ce primesc să dau mai departe. Am găsit libertatea să conduc eu o discuție în evangelizare, să pot să conduc eu o discuție, să iau pe alții și să influențez pe alții. N-aș ezita să mă duc acum să iau pe unul de pe stradă și să zic, știi ce a făcut Dumnezeu pentru tine? Știi că Dumnezeu îți poate influența și schimba viața într-un mod radical, cum nici nu-ți imaginezi. Prima oară când am lucrat cu copii, a fost cu Alege Viața. Prima dată când am făcut evangelizare concret, a fost cu Alege Viața, în cămine. Ba, având lecțiile care trebuia să le urmăm, follow-up-urile care le-am făcut sau să pregătim câte o lecție cu studenții, ne motiva să studiem mai mult din cuvânt, să citim, să dăm telefoane și când erau anumite întâlniri să spunem despre ce Dumnezeu ne-a învățat sau experiențele care le-am avut. Mm-hmm.